Capitolul 20. Iar după ce a încetat tulburarea, Pavel, chemând pe ucenici și dându-le îndemnuri, după ce și-a luat rămas bun, a ieșit să meargă în Macedonia și, străbătând acele părți și dând ucenicilor multe sfaturi și îndemnuri, a sosit în Grecia și a stat acolo 3 luni. Dar când era să plece pe apă în Siria, iudeii au uneltit împotriva vieții lui, iar el s-a hotărât să se întoarcă prin Macedonia. Și mergeau împreună cu el până în Asia Sosipatru al lui Piru din Berea, Aristarh și Secundus din Tesalonic și Gaius din Derbe și Timotei, iar din Asia Tihic și Trofim. Aceștia, plecând înainte, ne-au așteptat în Troa. Iar noi, după zilele azimelor, am pornit cu corabia de la Filipii și în 5 zile am sosit la ei în Troa, unde am rămas 7 zile. În ziua întâi a săptămânii, adică duminică, adunându-ne noi să frângem pâinea, Pavel, care avea de gând să plece a doua zi, a început să le vorbească și a prelungit cuvântul lui până la miezul nopții. Iar în camera de sus, unde erau adunați, erau multe lumini aprinse. Dar un tânăr cu numele Eutihie, șezând pe fereastră, pe când Pavel ținea lungul său cuvânt, a adormit adânc și, doborât de somn, a căzut jos de la catul al 3-lea și l-au ridicat mort. Iar Pavel, coborându-se, s-a plecat peste el și, luându-l în brațe, a zis: „Nu vă tulburați, căci sufletul lui este în el." Și suindu-se și frângând pâinea și mâncând, a vorbit cu ei mult până în zori și atunci a plecat. Iar pe tânăr l-au adus viu și foarte mult s-au mângâiat. Iar noi, venind la corabie, am plutit spre Ason ca să luăm de acolo pe Pavel, căci astfel rânduise el, voind să meargă pe jos. După ce s-a întâlnit cu noi la Ason, luându-l cu noi, am venit la Mitilene și de acolo, mergând cu corabia, am sosit a doua zi în fața insulei Hios. Iar în ziua următoare am ajuns la Samos și după ce am poposit la Trogilion, a doua zi am venit la Milet. Căci Pavel hotărâse să treacă pe apă pe lângă Efes, ca să nu îi se întâmple să întârzie în Asia, pentru că se grăbea să fie, dacă i-ar fi cu putință, la Ierusalim de ziua Cincizecimii. Și trimițând din Milet la Efes, a chemat la sine pe preoții bisericii. Și când ei au venit la el, le-a zis: „Voi știți cum m-am purtat cu voi în toată vremea din ziua cea dintâi când am venit în Asia, slujind Domnului cu toată smerenia și cu multe lacrimi și încercări care mi s-au întâmplat prin uneltirile iudeilor, și cum n-am ascuns nimic din cele folositoare ca să nu vi le vestesc și să nu vă învăț, fie înaintea poporului, fie prin case, mărturisind și iudeilor și elinilor întoarcerea la Dumnezeu prin pocăință și credința în Domnul nostru Iisus Hristos. Iar acum, iată că fiind eu mânat de Duhul, merg la Ierusalim, neștiind cele ce mi se vor întâmpla acolo, decât numai că Duhul Sfânt mărturisește prin cetăți, spunându-mi că mă așteaptă lanțuri și necazuri. Dar nimic nu iau în seamă și nu pun niciun preț pe sufletul meu, numai să împlinesc calea mea și slujba mea pe care am luat-o de la Domnul Iisus de a mărturisi Evanghelia Harului lui Dumnezeu. Și acum, iată, eu știu că voi toți, printre care am petrecut propovăduind împărăția lui Dumnezeu, nu veți mai vedea fața mea. Pentru aceea vă mărturisesc în ziua de astăzi că sunt curat de sângele tuturor, căci nu m-am ferit să vă vestesc toată voia lui Dumnezeu. Drept aceea, luați aminte de voi înșivă și de toată turma întru care Duhul Sfânt v-a pus pe voi episcopi, ca să păstrați biserica lui Dumnezeu pe care a câștigat-o cu însuși sângele său. Căci eu știu aceasta, că după plecarea mea vor intra între voi lupi îngrozitori care nu vor cruța turma, și dintre voi înșivă se vor ridica bărbați grăind învățături răstălmăcite ca să tragă pe ucenici după ei. Drept aceea, privegheați, aducându-vă aminte că, timp de 3 ani, n-am încetat noaptea și ziua să vă îndemn cu lacrimi pe fiecare dintre voi. Și acum vă încredințez lui Dumnezeu și cuvântului Harului Său, Cel ce poate să vă zidească și să vă dea moștenire între toți cei sfințiți. Argint sau aur sau haină n-am poftit de la nimeni. Voi înși vă știți că mâinile acestea au lucrat pentru trebuințele mele și ale celor ce erau cu mine. Toate vi le-am arătat, căci, ostenindu-vă astfel, trebuie să ajutați pe cei mai slabi și să vă aduceți aminte de cuvintele Domnului Iisus, căci El a zis:
Mai fericit este a da decât a lua. Și după ce a spus acestea, plecându-și genunchii, s-a rugat împreună cu toți aceștia. Și mare jale i-a cuprins pe toți și, căzând pe grumazul lui Pavel, îl sărutau, cuprinși de jale, mai ales pentru cuvântul pe care îl spusese că n-au să mai vadă fața lui. Și îl petrecură la corabie. Capitolul 21. Și după ce ne-am despărțit de ei, am plecat pe apă și, mergând drept, am venit la Cos și a doua zi la Rodos, iar de acolo la Patara. Și găsind o corabie care mergea în Fenicia, ne-am urcat în ea și am plecat. Și zărind Ciprul și lăsându-l la stânga, am plutit spre Siria și ne-am coborât la Tir, căci acolo corabia avea să descarce povara. Și găsind pe ucenici, am rămas acolo 7 zile. Aceștia spuneau lui Pavel prin Duhul să nu se suie la Ierusalim. Și când am împlinit zilele și ieșind, am plecat, petrecându-ne toți împreună cu femei și cu copii până afară din cetate și, plecând genunchii pe țărm, ne-am rugat. Și ne-am îmbrățișat unii pe alții și ne-am urcat în corabie, iar aceia s-au întors la ale lor. Iar noi, sfârșind călătoria noastră pe apă, de la Tir am venit la Ptolemaida și, îmbrățișând pe frați, am rămas la ei o zi. Iar a doua zi, ieșind, am venit la Cezarea și, intrând în casa lui Filip, binevestitorul, care era dintre cei 7 diaconi, am rămas la el. Și acesta avea 4 fiice fecioare care proroceau. Și rămânând noi acolo mai multe zile, a coborât din Iudeea un proroc cu numele Agav. Și venind el la noi, a luat brâul lui Pavel și, legându-și picioarele și mâinile, a zis: Acestea, zice Duhul Sfânt, pe bărbatul al căruia este acest brâu, așa îl vor lega iudeii la Ierusalim și îl vor da în mâinile neamurilor. Și când am auzit acestea, îl rugam și noi și localnicii să nu se suie la Ierusalim. Atunci a răspuns Pavel: Ce faceți de plângeți și însfâșiați inima? Căci eu sunt gata nu numai să fiu legat, ci și să mor în Ierusalim pentru numele Domnului Isus. Și neînduplecându-se el, ne-am liniștit zicând: Facă-se voia Domnului. Iar după zilele acestea, pregătindu-ne, ne-am suit la Ierusalim. Și au venit împreună cu noi și dintre ucenicii din Cezarea, ducându-ne la un oarecare Mnason din Cipru, vechi ucenic la care am fost găzduiți. Și sosind la Ierusalim, frații ne-au primit cu bucurie. Iar a doua zi, Pavel a mers cu noi la Iacov și au venit acolo toți preoții. Și îmbrățișându-i, le povestea cu deamănuntul cele ce a făcut Dumnezeu între neamuri prin slujirea lui. Iar ei, auzind, slăveau pe Dumnezeu și i-au zis: Vezi, frate, câte mii de iudei au crezut și toți sunt plini de râvnă pentru lege și ei au auzit despre tine că înveți pe toți iudeii care trăiesc printre neamuri să se lepede de Moise, spunându-le să nu-și taie împrejur copiii, nici să umble după datini. Ce este deci? Fără îndoială trebuie să se adune mulțimea, căci vor auzi că ai venit. Fă deci ceea ce îți spunem. Noi avem 4 bărbați care au asupra lor o făgăduință. Pe aceștia, luându-i, curățește-te împreună cu ei și cheltuiește pentru ei ca să-și radă capul și vor cunoaște toți că nimic nu este adevărat din cele ce au auzit despre tine, dar că tu însuți umbli după lege și o păzești. Cât despre păgânii care au crezut, noi le-am trimis scrisoare, hotărându-le să se ferească de ceea ce este jertfit idolilor și de sânge și de animal sugrumat și de desfrâu. Atunci Pavel, luând cu el pe acei bărbați, curățindu-se împreună cu ei, a doua zi a intrat în templu, vestind împlinirea zilelor curățirii, până când a fost adusă ofranda pentru fiecare din ei. Și când era să se împlinească cele 7 zile, iudeii din Asia, văzându-l în templu, au întărătat toată mulțimea și i-au pus mâna pe el, strigând: Bărbați israeliți, ajutați! Acesta este omul care învață pe toți pretutindeni împotriva poporului și a legii și a locului acestuia, încât și Eline a adus în templu și a spurcat acest loc sfânt. Căci ei văzuseră mai înainte cu el împreună în cetate pe Trofim din Efes, pe care socoteau că Pavel l-a dus în templu. Și s-a mișcat toată cetatea și poporul și a alergat din toate părțile și, punând mâna pe Pavel, îl trăgeau afară din templu și îndată au închis porțile. Dar când căutau ei să-l omoare, a ajuns veste la comandantul cohortei că tot Ierusalimul s-a tulburat. Acela, luând îndată ostași și sutași, a alergat la ei,
iar ei, văzând pe comandant și pe ostași, au încetat de a mai bate pe Pavel. Apropiindu-se atunci, comandantul a pus mâna pe el și a poruncit să fie legat cu 2 lanțuri și întrebat cine este și ce a făcut. Iar unii strigau în mulțime una, alții altceva și, neputând să înțeleagă adevărul din cauza tulburării, a poruncit să fie dus în fortăreață. Când a ajuns la trepte, a trebuit de furia mulțimii să fie portate de ostași, căci mergea după el mulțime de popor strigând, „Omoară-l!” Și vrând să-l ducă în fortăreață, Pavel a zis comandantului, „Îmi este îngăduit să vorbesc ceva cu tine?” Iar el a zis, „Știi grecește? Nu ești tu oare egipteanul care înainte de zilele acestea te-ai răsculat și ai scos în pustie pe cei 4.000 de bărbați răzvrătiți?” Și a zis Pavel, „Eu sunt iudeu din Tarsul Ciliciei, cetățean al unei cetăți care nu este neînsemnată. Te rog, dă-mi voie să vorbesc către popor.” Și dându-i se voie, Pavel, stând în picioare pe trepte, a făcut poporului semn cu mâna și, făcându-se mare tăcere, a vorbit în limba evreiască zicând, Capitolul 22. Bărbați, frați și părinți, ascultați acum apărarea mea față de voi. Și auzind că le vorbea în limba evreiască, au făcut mai multă liniște și el le-a zis, „Eu sunt bărbat iudeu, născut în Tarsul Ciliciei și crescut în cetatea aceasta, învățând la picioarele lui Gamaliel, în chip amănunțit legea părintească, plin fiind de râvnă pentru Dumnezeu, precum și voi toți sunteți astăzi. Eu am prigonit până la moarte această cale, legând și dând la închisoare și bărbați și femei, precum mărturisește pentru mine și arhiereul și tot sfatul bătrânilor, de la care primind și scrisori către frați, mergeam la Damasc ca să-i aduc legați la Ierusalim și pe cei ce erau acolo spre a fi pedepsiți. Dar pe când mergeam eu și mă apropiam de Damasc, pe la amiază, deodată o lumină puternică din cer m-a învăluit ca un fulger. Și am căzut la pământ și am auzit un glas zicându-mi, „Saule, Saule, de ce mă prigonești?” Iar eu am răspuns, „Cine ești, Doamne?” Zisa către mine, „Eu sunt Iisus Nazarineanul pe care tu îl prigonești.” Iar cei ce erau cu mine au văzut lumina și s-au înfricoșat, dar glasul celui care îmi vorbeau, ei nu l-au auzit. Și am zis, „Ce să fac, Doamne?” Iar Domnul a zis către mine, „Ridică-te și mergi în Damasc și acolo ți se va spune despre toate cele ce ți s-au rânduit să faci. Și pentru că nu mai vedeam din cauza strălucirii acelei lumini, am venit în Damasc, fiind dus de mână de către cei ce erau împreună cu mine. Iar un oarecare Anania, bărbat evlavios după lege, mărturisit de toți iudeii care locuiau în Damasc, venind la mine și stând alături, mi-a zis, „Frate Saule, vezi iarăși.” Și eu, în ceasul acela, l-am văzut. Iar el a zis, „Dumnezeul părinților noștri te-a ales de mai înainte pe tine ca să cunoști voia Lui și să vezi pe cel drept și să auzi glas din glasul Lui, că martor vei fi Lui în fața tuturor oamenilor despre cele ce ai văzut și ai auzit. Și acum de ce zăbovești? Sculându-te, botează-te și spală-ți păcatele, chemând numele Lui.” Și s-a întâmplat, când m-am întors la Ierusalim și mă rugam în templu, să fiu în extaz și să-L văd zicându-mi, „Grăbește-te și ieși în grabă din Ierusalim, pentru că nu vor primi mărturia despre mine.” Și eu am zis, „Doamne, ei știu că eu duceam la închisoare și băteam prin sinagogi pe cei care credeau în Tine. Și când se vărsa sângele lui Ștefan, mucenicul Tău, eram și eu de față și încuvințam uciderea lui și păzeam hainele celor care îl ucideau.” Și a zis către mine, „Mergi, că eu te voi trimite departe, la neamuri.” Și l-au ascultat până la acest cuvânt și au ridicat glasul lor zicând, „Ia-l de pe pământ pe unul ca acesta, căci nu se cuvine ca el să mai trăiască.” Și strigând ei și aruncând hainele și azvârlind pulbere în aer, comandantul a poruncit să-l ducă în fortăreață, spunând să-l ia la cercetare cu biciul ca să cunoască pentru care pricină strigau așa împotriva lui. Și când l-au întins ca să-l biciuiască, Pavel a zis către sutașul care era de față, „Oare vă este îngăduit să biciuiți un cetățean roman și nejudecat?” Și auzind sutașul, s-a dus la comandant să-i vestească, zicând, „Ce ai de gând să faci? Că omul acesta este cetățean roman.” Și venind la el, comandantul i-a zis, „Spune-mi, ești tu cetățean roman?”
Iar el a zis, da. Și a răspuns comandantul, eu am dobândit această cetățenie cu multă cheltuială. Iar Pavel a zis, eu însă m-am și născut. Deci, cei ce erau gata să-l ia la cercetare s-au depărtat îndată de la el, iar comandantul s-a temut aflând că el este cetățean roman și că a fost legat. Și a doua zi, voind să cunoască adevărul pentru care era părât de iudei, l-a dezlegat și a poruncit să se adune arhierii și tot sinedriul și, aducând pe Pavel, l-a pus înaintea lor.